ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și cum discutam data trecută, când vorbeam despre ce facem cu copiii din familiile în care există un părinte cu tulburare psihică, astăzi aș vrea să vorbim despre cum le spunem anume. Pentru că știu că sunt mulți părinți care sunt în posibilitatea în care să se gândească cum îi spun copilului meu că mama lui sau tatălui are tulburare psihică, pentru că ei înșiși se tem de această situație și ei înșiși au o dificultate în a accepta acest lucru. Da, tulburarea psihică nu este un lucru ușor, nu este ușor de gestionat și nu este ușor să trăim cu ea. Ca atare, implică o perspectivă extrem de dificilă. Ne gândim întotdeauna când auzim de un diagnostic la situația în care nu o să se vindece niciodată și o să rămânem așa în acest context. Majoritatea partenerilor care află că partenerul sau partenera lor au o tulburare psihică au tendința să fugă, au tendința să eticheteze, să elimine efectiv din viața lor acea persoană. Ei bine, la un nivel simplu spus, este cel mai bun lucru de făcut. Pe de altă parte, persoanele care dezvoltă tulburări psihice, chiar și cei care se nasc cu ele, nu sunt vinovați pentru că dezvoltă tulburarea psihică, pentru că ei nu-și doresc să fie bolnavi psihic. Ei își doresc să trăiască o viață normală, să fie adaptați, să aibă familii și să fie iubiți. Ca atare, nu pur și simplu îi aruncăm la coșul de gunoi în momentul în care au o tulburare psihică, ci întotdeauna familia este important să se implice. Cum spuneam mai devreme, majoritatea situațiilor există doi părinți. Unul este afectat, toată responsabilitatea cade pe umerii celuilalt. De asemenea, de multe ori există și copii la mijloc și atunci părintele sănătos trebuie să se descurce și cu copiii și cu persoana cu tulburare psihică. Este extrem de dificil. Tocmai de aceea spuneam în ediția anterioară că niciodată nu trebuie să rămânem singuri în acest context. Întotdeauna, dacă sunteți în această situație, cereți ajutor specializat. De la psiholog, la psihiatru, la centre de internare, la asistența socială și protecția copilului. Nu vă gândiți cumva că asistența socială o să facă o anchetă și o să vă ia copiii sau, Doamne ferește, situații mai grave. Nu despre asta este vorba, ci este vorba ca cineva să vă poată oferi informații clare, de specialitate, în care să înțelegeți ce înseamnă tulburarea aceea, care sunt riscurile reale și totodată strategiile de gestionare. Pentru că nimeni nu este supraom și la un moment dat părintele sănătos despre care vorbeam mai devreme va claca sau va obosi și nu va mai putea să le ducă pe toate singur și va avea tendința să renunțe la tot și să plece. Ei bine, o boală psihică nu trebuie să fie un sfârșit de drum sau un sfârșit de familie, însă doar cu ajutor, pentru că atunci când nu mai poți, trebuie să vină și altcineva să mai preia din responsabilități. La fel este că vorbeam de copii și privind explicațiile față de copii. Părintele care este afectat de acest diagnostic nu poate explica nimănui ce se întâmplă. Poate să explice numai propriile sale trăiri, care de cele mai multe ori n-au niciun sens pentru persoanele sănătoase din preajmă. Ca atare, nu este persoana potrivită să vorbească cu copilul său. Părintele hrănitor, pe de altă parte, nu va ști niciodată, se va simți oarecum inconfortabil să discute acest subiect cu copilul și tendința va fi să ascundă acest adevăr. Pe de altă parte, este absolut obligatoriu copilul să știe, pentru că, în primul rând, nu va mai considera că este vinovăția sa pentru ceea ce se întâmplă cu părintele său. Nu se va mai considera vinovat pentru impredictibilitatea comportamentului, pentru crizele de nervi pe care le face, pentru episoadele în care este de neînțeles pur și simplu. Și
Și atunci copilul va avea o posibilitate să se implice în acest comportament, pentru că până la urmă are dreptul să fie iubit și să-și iubească părintele, chiar dacă părintele suferă de o tulburare psihică. Însă, în condițiile în care părintele care suferă de tulburare psihică intră pe tratament, cât să nu prezinte un pericol pentru copil. Toate aceste lucruri este important și părintele sănătos și copilul să le cunoască deopotrivă, pentru că ambii trebuie să știe că atunci când este o situație critică ce să facă și la cine să apeleze, pentru ca lucrurile să nu devină periculoase și să nu fie o amenințare la viața copilului și a celuilalt părinte. De asemenea, copilul trebuie să aibă parte de cineva care să-i arate cum va fi viitorul său în acest context. Adică, ori este un părinte hrănitor, cum explicam și în emisiunea anterioară, care preia toate funcțiile părintelui care s-a îmbolnăvit, ori este o altă persoană din jur, din contextul copilului, ori că este un profesor, un diriginte sau poate o învățătoare sau poate o rudă apropiată sau un vecin, o vecină apropiată, care să poată să ofere această conținere emoțională, pentru că nevoile copilului sunt reale și nu sunt negociabile. În momentul în care avem un copil și aducem un copil pe lume, el are drepturi, are dreptul de a fi iubit, are dreptul de a exista, pur și simplu. Ori persoana care are o tulburare psihică consideră că copilul nu este altceva decât un obiect agasant care îl sâcâie și care îl chinuie și care trebuie pedepsit pentru toate lucrurile care nu-i convin. Acesta are un impact extrem de negativ asupra copilului. Tocmai de aceea spuneam, copilul are nevoie de alte persoane care să-i hrănească aceste nevoi existențiale, pentru că nevoia nu e un moft. Să fim iubiți și să avem dreptul de a exista nu este un moft sau o ambiție, ci este o obligativitate. În absența acestor sentimente, niciun om nu se poate dezvolta normal. Ca atare, o altă persoană vine și compensează aceste lucruri suficient de mult cât copilul să se simtă în siguranță și să poată să gestioneze situația, să poată să trăiască în acest mediu, minimalizând efectele pe termen lung. Dacă nu facem acest lucru și nu asigurăm copilului ceea ce are realmente nevoie, vom crea mai departe adulți crescuți din acești copii cu această traumă, cu această privare emoțională, vor deveni adulți cu tulburări psihice, vor deveni adulți cu tulburări de personalitate. Dacă o tulburare psihică se poate trata și medicamentos, o tulburare de personalitate nu se mai tratează medicamentos. O tulburare psihică se mai poate ameliora în timp, pentru că ea a fost dezvoltată pe parcursul vieții din cauza condițiilor grele, să zicem, de viață, pe când o tulburare de personalitate este înnăscută și sedimentată pe tot parcursul vieții și ca atare nu are posibilitatea de a fi vindecată complet. Astfel, în loc să oferim această neglijență asupra copiilor vis-a-vis de asta este viața, asta este maică-sa sau taică-su, trebuie să-l iubească așa cum este, trebuie să-l accepte așa cum este, sau cum am mai auzit, viața este grea, te vei întâlni cu astfel de oameni peste tot, trebuie să știi să faci față la asta, ignorând nevoile reale ale copilului și dezvoltând pe parcurs alte tulburări, adică perpetuând tulburarea psihică. Iată că totuși avem posibilitatea aceasta și stă în mâinile noastre ale tuturor să oferim șansa acestor copii să nu perpetueze boala psihică, să nu perpetueze dizarmonia și psihopatia și să le dăm șansa la viață, la fericire, pentru că viața lor este dreptul lor din momentul în care s-au născut și au dreptul să o trăiască și să se bucure de ea.
Sper că am fost destul de succintă, ar fi foarte multe lucruri de spus, dar vom mai discuta și în alte ediții dacă dumneavoastră considerați că este necesar. Și de asemenea, dacă vă doriți să mai aflați și alte lucruri, scrieți-mi pentru că țin cont de toate sugestiile care mi se oferă. Până data viitoare, rămâneți în echilibru!